Bună ziua, mă numesc Corina Mina, sunt medic stomatolog cu competență în inhalosedare cu amestec de oxigen și protoxid de azot și profesez în cadrul clinicilor stomatologice Cofstein. Inhalosedarea reprezintă o procedură non-invazivă prin care se obține sedarea conștientă a pacientului, indiferent că este vorba despre un copil sau despre un adult. Inhalosedarea urmărește obținerea cooperării prin relaxarea pacienților și inhibă sistemul nervos central, astfel încât se poate diminua starea de teamă, de frică de tratamentele stomatologice, iar pacientul devine mult mai cooperant decât ar fi fără această procedură. Această procedură se recomandă tuturor categoriilor de pacienți, începând cu vârsta de aproximativ 3 ani, în special pacienților cu teamă de tratamentele medicale. În acest caz vorbim de tratamente stomatologice. Pacientul intră în cabinet, se prezintă toată procedura, tot tratamentul, evident și costurile, apoi se aplică o măscuță pe care o să-i arăt. Se aplică această măscuță la nivelul nasului, se pornește oxigenul și se așteaptă în jur de 3 minute pentru ca pacientul să se oxigeneze. Apoi se crește gradual concentrația de protoxid de azot până când se obține o concentrație optimă pentru obținerea cooperării pacientului. Țin să menționez, pe lângă contraindicațiile medicale, cum ar fi problemele respiratorii sau otitele, din punctul meu de vedere, pacientul total necooperant este o contraindicație pentru efectuarea inhalosedării, deoarece dacă refuză total, tratamentul evident nu își va face efectul. O altă contraindicație ar fi sarcina în primul trimestru și pacienții care au anumite adicții. Întrebarea cea mai frecvent întâlnită, atât pentru pacienții adulți, cât și pentru pacienții copilași, este dacă inhalosedarea produce anestezia generală a pacientului. Există o confuzie foarte mare între inhalosedare și anestezie generală. Pacientul rămâne treaz, conștient pe toată perioada tratamentului, deci nu are nicio legătură cu anestezia generală. O altă întrebare ar fi cam cât durează ședința de inhalosedare la un copil. În medie durează cam 30 de minute, iar la adulți se poate prelungi cam la o oră, aproximativ. Și o ultimă întrebare ar fi costul acestei intervenții. N-aș putea spune cu exactitate, deoarece costurile pot varia, însă evident le regăsiți pe site-ul nostru.